Salutare tuturor! Acest video este dedicat persoanelor care doresc să stăpânească bazele tehnologiei mai bine. Acest video este parte dintr-o serie de mai multe videouri în care vă voi explica fundamentele tehnologiei. Dacă cumva te consideri o persoană care deja stăpânește aceste lucruri, atunci poate acest video și seria nu este dedicată ție. Să trecem mai departe. Vă voi povesti în cuvintele mele ce înseamnă internetul și de ce nu este Google. Internetul este conexiunea dintre mai multe dispozitive. Dispozitivele pot fi de mai multe feluri: servere, calculatoare, etc. Ele își împart informațiile prin intermediul internetului. Internetul poate fi o conexiune de asemenea de mai multe feluri. Spre exemplu, prin cablu, prin wireless, prin satelit. De ce internetul nu este Google? Deoarece Google este doar o parte din internet. Google este un website platformă care îți oferă posibilitatea de a căuta alte website-uri ca și el pe internet. Dacă Google cumva dispare, nu dispare internetul. O preconcepție pe care mulți o au. De ce nu e bine să le confunzi? Pentru că Google este doar unul dintre multele servicii de pe internet. Există și altele, site-uri precum Wikipedia, aplicații precum TikTok, e-mail, jocuri, etc. Dacă mâine Google ar dispărea, internetul ar exista în continuare. Concluzia simplă: internetul este lumea digitală, conexiunea, iar Google este doar o parte din ea. Sper că v-a fost de folos. Ne vedem la viitoarele video. Vă mulțumesc!